să ne ducem inițial în alte direcții, am încercat și cu varianta de prezent, cu varianta de Black Friday actual, dar deși am tot încercat diverse variante, mai aveam la un moment dat, ajunsesem să lucrăm și pe o variantă în care era stat la coadă pentru Sfintele Moaște. Țin minte că... Deci chiar încercasem multe variante. Adică tot stat la coadă, dar am încercat să vedem toate, să epuizăm toate opțiunile pe care le aveam din prezent. Și după ce am lucrat câteva luni pe mai multe variante, am ajuns la concluzia că cel mai justificat motiv al personajului ar fi tot în anii 80, când era coada la alimente, când s-a introdus rația. Mi s-a părut mai justificat pentru că e o nevoie primară, spre deosebire de ce se întâmplă acum în prezent cu Black Friday. N-a fost foarte mult de lucru pe adaptare, în a doua parte, când ne-am hotărât să rămânem în zona asta, pentru că novela e scrisă destul de vizual. Am lucrat puțin pe suma victimelor. Le-am tratat ca pe un personaj, tocmai pentru că vroiam să arătăm că nu se ține cont de vârstă, nu se ține cont de statut social și așa mai departe. Cumva am vrut să îi diferențiem prin vestimentație, prin culori. S-a pus mult accent pe culori. Chiar am primit întrebarea asta la un moment dat, că când ne gândim la comunism, ne gândim la o etapă destul de gri din istorie și cumva filmul se duce mult pune mult accent pe cromatică și am primit întrebarea asta de ce am preferat să-l duc în zona asta. Și probabil pentru că odată sunt născută sunt după Revoluție, deci nu pot să spun că am luat parte fizic la cozile respective, mai mult din povești și din partea de documentare pe care am avut-o înainte de film, filmulețe, fotografii, tot ce am avut la dispoziție, mai mult de pe internet. Și un alt motiv, probabil, pentru că e o tratare mai tragicomică, ca să spun așa. Adică e un fel ceva mai optimist de a vedea lucrurile, o perspectivă cumva mai ușoară, ca să zic așa. Întrebarea am primit-o chiar la sesiunea de Q&A de la Brest și probabil că ei sunt obișnuiți cu genul de filme care au tratat până acum subiectul și l-au tratat în maniera asta, în culori destul de șterse, griuri și așa mai departe. Cred că Spahiu de aici e cumva mai, sau cel puțin așa vreau eu să-l privesc, ceva mai diferit de cum a fost portretizat până acum. De obicei el era personajul ușor clovn, ușor tratat într-o manieră așa, niciodată n-a avut rolul ăla de om mai dur, așa mi s-a părut inițial când am făcut alegerea, mi se părea că nu l-am mai văzut în postura asta. Am lucrat armă de airsoft și persoana care mi-a procurat-o, Alexandru Lupo, a venit, el e pasionat de airsoft și a venit și a discutat cu Spahiu și a arătat, uite poziții, uite așa, uite cum trebuie să ții arma. Că nici eu nu știam mare lucru. Am discutat foarte mult și cu scenografa, cu care am colaborat, Alina Lupu.
Și de când am ales hainele, când am închiriat mașina, trabantul respectiv, am ținut să fie o anumită culoare, hainele la fel, majoritatea sunt cumpărate de prin second hand-uri. Asta a fost un minus, ca să spun așa, că nu aveam dubluri și din cauza asta nu ne-am permis decât o singură dublă la împușcături, nu puteam să-i schimbăm, să refacem și au fost multe din cazuri, cereau o a doua dublă și nu am putut să ne permitem, neavând dubluri la haine. Era un dispozitiv cu niște... avea prins ca o punguță umplută cu sânge fals și se acționau cu o telecomandă de la distanță. Și noi repetam căzătura și mișcarea de cameră și în momentul în care eram mulțumiți de mișcarea actorului, de căzătură și de sincron cu mișcarea camerei, atunci dădeam acțiunea propriu-zisă din decupaj. Deci după ce am terminat scenariul, am trecut la decupaj și de acolo vreau căzăturile să fie în slow motion, pe muzica aleasă, felul în care cad victimele și în slow motion capătă așa un iz comic, ușor comic și cred că asta a fost intenția încă de la început. Am și completat mai puțin decât am crezut inițial. Au fost mulți oameni care ne-au ajutat gratis, fără să aibă vreo pretenție. Un exemplu ar fi legat de cameră. Am discutat cu Laurențiu, cu operatorul, și am ajuns la concluzia că am vrea să filmăm cu altceva, nu camera care ne era pusă la dispoziție de facultate, nu știu, un Sony, nu știu de care, și am vrut să filmăm pe Red Epic 5K și am reușit să facem rost de cameră gratis, adică pentru 9 zile Red Epic gratis e ceva, cu obiective, cu tot ce am avut nevoie. Luat-o de la, știa Laurențiu pe Florin Danilov, care are camera și s-a înțeles cu el. Am avut... Deci asta a fost un element, ca să zic așa, pe care l-am obținut gratis. Cu Macaro am încercat cred că n-am filmat mai mult de 3 zile, tot așa, din motive de buget. M-a ajutat foarte mult că a circulat, ca să zic așa. Cred că cel mai mare... Bine, lansarea a fost la TIFF, acolo a fost în premieră mondială, unde am luat și premiu pentru cel mai bun scurtmetraj în cadrul zilelor filmului românesc. Și de acolo a fost așa ca o rampă de lansare. Foarte multe persoane au început să mă caute, foarte multe persoane erau curioase să vadă ce e cu filmul ăsta, mai ales că e un film de școală. Un festival mare care a contat foarte mult a fost cel de la San Sebastian în septembrie. Cumva, cred că aici m-a ajutat cel mai mult, că mi-a deschis niște uși. Adică le-a plăcut filmul și au zis, ok, bun, atunci am fi interesat și de viitoare proiecte. Ce ai mai departe? În septembrie mi-am dat examenul și lucrarea teoretică, am absolvit, ca să zic așa, am terminat cu facultatea. Acum mai am de lucrat puțin la mixaj, la filmul de diplomă. Mi-am dat examen cu o variantă intermediară. Mai am puțin, apoi să-mi fac color grading, DCP-ul, toate etapele astea de postproducție și sunt ca să zic așa, ne-am apucat de un nou scenariu, tot împreună cu Ana, cu ea colaborez, Ana Maria Gheorghe, și momentan, adică că suntem la început, abia am început să discutăm pe o idee, avem 2-3 variante și încet tatonăm să vedem pe care rămânem și spre care ne ducem. O propunere de coproducție
Și, adică am producătorul francez, n-am producător în România momentan. Și în momentul în care o să am un draft, o să încep probabil căutare de locații, scouting, toate etapele astea să vedem mai departe.